Salutare toată lumea, sunt Mega Gaming și astăzi voi face sport cu troll. Nu uitați, dacă vreți să continui seria cu Trollface, apăsați butonul de like. Acum aflăm povestea. El mânca pizza când deodată intră trollul, ia bucata și ce-i face? Îl dă afară? Da, așa. Vom face primul nivel, cred că și celălalt șurub. Da. Yay, boom. Așa, ne ducem înainte. Muzică. Și dansează. Șmecher, șmecher, șmecher. Următorul nivel, da. Ăsta cred că, da, următorul. Astea nu știu. Cred că va trebui să dau click pe cap și... Mamă, aoleu, ce-a făcut râde trollul de noi. Hai, mai urăsc să aștept. Următorul nivel, nivelul 3. Îmi arată ceva aici în apă, voi apăsa pe el. Da, și... Mamă, ce a făcut trollului. What the fuck. Următorul. Văd aici părul trollului aceluia și... Mamă, ești nebun cum a făcut tracțiune. Ce ești șmecher. Mie îmi place sincer jocul. Nu uitați să apăsați butonul de like. Putem să mutăm ăsta perfect. Și cade peste public. Extraordinar. Am greșit, păcat. Dar nu înțeleg. Am tăiat. Și bam, în geam s-a dus. Fix în geam s-a dus. Așa. Da, habar n-am aici cum e. Uitați, vine trollul. Și bam! What the fuck? Ce a făcut trollul? Da, ia, încercăm să bem această sticlă. Zâmbește. Și a doua, ia, ce-i face acum? Aoleu! Ce ai făcut, mă, trollule? Ce ai făcut? N-ai făcut nimic. Hai, încă o dată. Ce ne facem noi cu tine? Hai, beau pasta, repede, repede. Hai, încă o bere. Hai, încă una. Încă una, repede. Bravo, trollule, bravo. Extraordinar. Mamă, ce față are. Disperat. What the fuck? Cum aleargă și trece printre alea. Așa. Ăsta cred că e ultimul nivel. Da, ăsta cred că e ultimul nivel. Să ne dăm seama cum se face. Așa și bam. Și a căzut sacul pe el. Cred că e corect așa. Și da, am completat. Mamă, game completed în 76 de clicuri. Destul de bunicel, da. Da, au fost 10 nivele. Da, cam aceasta a fost și episodul cu Trollface Sport. Am făcut sport astăzi. Nu uitați, dacă vă place această serie, apăsați pe butonul de like. Pa, pa!